Și pentru mine să rămână mult din suflet și pentru toată orchestra mea. Să rămână mult din suflet. 1, 2, 3 și... Să trăiască și ne încălzim un pic, oameni buni, cu ceva ca la Mechedinț original, do major acolo, să vedem cine rezistă, tată. M-a făcut mama așa, la la la.